Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să mă aflu din nou împreună cu voi la o nouă lectură pentru luna martie de data aceasta acestui an 2026. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, de a lua aminte la faptul că este totuși o lectură general colectivă, da? Pentru un public mai larg, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, sunteți deja aici lângă mine și de fiecare dată mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră și pentru asta vă mulțumesc din suflet. Asta mă face să merg înainte și să continui acest proiect minunat numit Tarot Flori de Loto. Pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul lecturii ați simțit că această lectură va aduce claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați. Puteți lăsa și un like, să susțineți acest canal printr-un simplu like, indiferent că vă abonați, că dați like sau ambele, nu costă bănuți, sunt gratuite, singurul lucru necesar este pur și simplu dorința și plăcerea fiecăruia. Începem această primă lună de primăvară. Martie este luna care marchează începutul unui nou an astrologic și, desigur, în care avem parte de echinocțiu de primăvară. Tocmai de aceea martie, din punct de vedere astrologic, se împarte în două energii, aproape aș spune opuse. De ce? Avem o lună plină în Fecioară pe 3 martie, care continuă, ca să zic așa, seria de limpezire, de scoatere la suprafața unor informații ascunse, al unor adevăruri, al unor lucruri care poate prea mult timp au fost ținute sub preș. Și asta nu neapărat care să ne facă rău, ci pur și simplu să încercăm atât la nivel global cât și individual să facem anumite reglări, să facem anumite reevaluări atât în sisteme, instituții mari, da, la nivel global, dar cât și în viața noastră personală. Aș spune că la nivel general oamenii vor resimți, cel puțin în prima jumătate a lui martie, acele emoții puternice care pot aduce stări de confuzie, poate sau cumva vom simți mai mult decât vom gândi. Dar paradoxal, tot ceea ce simțim se transformă în clarificări, în gânduri serioase, în dorințe serioase. Începând cu 20 martie, când Soarele intră în Berbec și mai multe planete intră, inclusiv Saturn, lucrurile se schimbă la polul opus. Apare dorința de a trece cumva de la iluzie la confruntare. E ca și cum întâi se dizolvă ceva, se limpezește, după care se trece la acțiune, dar o restartare, aș spune, aproape karmică și care cere foarte multă responsabilitate și asumare din partea noastră. Cumva energia de la jumătatea, mai mult sau mai puțin jumătatea lunii, de pe 20 martie, se schimbă complet față de prima jumătate, vin decizii mai rapide, mai ales la nivel colectiv, dar și individual, și apare această dorință de autonomie, de independență, pot apărea lideri, pot apărea inițiative noi. Odată cu ele pot apărea și conflicte, tensiuni, unele mai subtile, altele pe față. Confruntări sub forma unor confruntări directe, dar care nu se pot evita. Cumva sunt necesare pentru ca
noi, ca și oameni, ca umanitate, dar ca și persoane la nivel individual, să putem avansa. De asemenea, luna martie are 3 energii, una care o guvernează și 2 care o ajută. Energia lunii martie este guvernată de împărăteasă și de ajutoarele ei de nădejde, spânzuratul și arcanul major, lumea. Cine spune acest lucru? Că putem avea abundență, că putem avea prosperitate, că putem avea ceea ce noi ne dorim, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Dar pentru asta probabil va trebui să deschidem ochii mai bine, să vedem lucrurile într-o perspectivă total diferită, pentru că la finalul acestei luni, primei luni de primăvară, să putem încheia anumite cicluri, anumite etape din viața noastră și să putem spune bun, am pus punct și de la capăt. Pentru voi în mod special, dragii mei din Scorpion, să știți că prima parte a lunii martie este destul de favorabilă, mai ales la nivel emoțional. Sunteți mult mai energici pentru că suntem până pe 20 martie, suntem totuși sub energia peștilor, da? O energie de apă cu care voi vă îmbăcați destul de bine și asta face ca prima parte a lunii să fie destul de favorabilă din punctul ăsta de vedere emoțional. După 20 martie intrați așa într-o perioadă de organizare, de disciplină și chiar dacă emoțiile se mențin totuși intense, există pasiune, există disciplină care îți definesc succesul și în special iubirea. Dacă vorbim de muncă, în prima parte a lunii sunteți foarte creativi, aveți o creativitate crescută care te poate ajuta să faci un proiect nou legat de o pasiune personală, ceva de suflet, sau după 20 martie, chiar dacă e posibil să crească volumul de muncă, să munciți un pic mai mult, dar nu e ceva ce nu puteți face și eu aș spune că e o șansă de a vă dezvolta foarte mult structura, felul în care voi vă organizați. Și nu este ceva peste care voi să ziceți, domne, pe asta chiar nu pot să o fac. Dacă vorbim de bănuți, este o lună destul de stabilă, să zicem așa, o stabilitate moderată, cu un posibil venit, nu știu, dintr-o activitate creativă, poate. Se cere un pic de atenție la cheltuielile legate, poate, de copii, sau de anumite hobby-uri ale voastre. Pe ce cheltuiți bănuții? Care vă pot debalansa un pic această stabilitate destul de moderată în această lună martie. Dacă vorbim de viața sentimentală, cei care vă aflați într-o relație, într-un cuplu, în prima parte crește pasiunea și apropierea dintre voi, iar după 20 martie pot apărea mici discuții legate de responsabilitatea fiecăruia, dar trebuie să vă spun că relațiile serioase, relațiile care deja au trecut peste niște teste ale timpului, peste niște experiențe împreună, acele relații chiar se pot consolida și mai mult în această lună. Cei singurei, pentru voi, prima parte a lunii este chiar foarte favorabilă, unde poate apărea chiar o posibilă atracție, mare atenție, karmică, față de cineva. După 20 martie, o relație poate să înceapă din zona profesională sau pur și simplu din rutina ta zilnică. Să întâlnești pe cineva, nu știu, dacă ți-ai făcut o rutină, domne, mă duc și îmi beau cafeaua la cutare bar, dau un exemplu așa care mi-a venit în minte, și faci lucrul ăsta de ceva timp, deja ai intrat în cotidian și în rutina ta zilnică, uite, e posibil acolo să îți trezească interesul cineva. Da? Bun, mergem mai departe și haideți să vedem, am pe masă câte o carte pentru fiecare săptămână întreaga lunii martie, pentru cei care nu știu, în așa fel încât să vedeți așa, să vă formați o idee de ansamblu a întregii luni. Și avem Crinul, care ne vorbește de o dragoste spirituală pe care o puteți trăi sau o puteți întâlni. Avem cea de-a doua săptămână cu... avem aici săgeata, ia să vedem.
Este ceva care e posibil, ori vreo informație, ori vreo un cuvânt aruncat aiurea, care să vă rănească în sufletel acolo, este legat de ceva ce voi deja nu mai aveți, dar totuși va avea un impact acolo în sufletelul vostru. Acest lucru va avea un anumit impact, dar este pentru ceva ce voi deja nu mai dețineți, nu mai aveți în acest moment. Uite cum se vindecă rana asta. E vorba de un dialog, un cuvânt, ceva care nu o să vă pice bine, să spun așa. Cea de-a treia săptămână avem inima întreagă, care ne vorbește de iubire, de afecțiune profundă, dar și de îngrijire, de, cum să spun eu, de protecție, că o puteți oferi voi sau că poate veni din partea unei alte persoane. A patra săptămână avem Liliacu, care vine cu atenționare vis-a-vis de anumiți inamici, care încă se pare că încearcă să lucreze împotriva voastră. Așa că un pic de atenție la inamicii ăia declarați pe care deja îi știți. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna martie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem ce vine pentru voi, dragilor. Pe plan profesional, provocarea voastră este să renunțați, dragii mei dragi, să renunțați la vă asuma atât de multe lucruri. Să încetați sau să terminați până la urmă cu acest 10 de bâte. Trebuie să vă spun că 10 de bâte în mare parte are legătură foarte mult cu partea asta profesională și să încetați în a vă mai supraîncărca de multe responsabilități. În ideea poate că, uite domne, dacă depun atât de mult efort și dacă demonstrez, intenția voastră este una lăudabilă. Dar poate unii dintre voi deja ați simțit că toată această supraîncărcare e în detrimentul propriei voastre bunăstări, fie ea fizice sau emoționale. În speranța voastră că după atât de mult efort vor veni timpuri mai bune, cumva provocarea pentru voi în această lună martie este aceea de a depăși această supraîncărcare. Cumva ai ajuns la un punct final, ca să zic așa. Poate și de acceptare, că indiferent până la urmă poți să faci, știi cum e, dragilor, situația, probabil că mulți dintre voi se oferă de fiecare dată, hai lasă cum fac eu pe aia, lasă șeful că mă duc eu și rezolv, în ideea poate de a ieși în evidență, în ideea de a arăta că poți, dar voi trebuie să conștientizați acest lucru, că poate chiar puteți să faceți. Asta nu înseamnă că trebuie neapărat să te încarci mereu și cu responsabilitățile altora. Alții poate că ați ajuns la capătul puterilor în căutarea unui job. Și aici merg mai departe cu aceste cărți. Avem un as de bâte, dragii mei, care pe parte profesională arată șansa găsirii unui nou job. Asul de bâte este o energie tare pozitivă și spune în felul următor: voi aveți, cum să spun eu, sunteți activi, aveți inițiativă, credeți în intuiția voastră, în instinctele voastre și se pare că lucrul ăsta e resursa cea mai importantă, mai ales când vorbim de muncă, pentru că ori o viziune nouă, ori ceva nou pozitiv vine în viața voastră și vă spun că ajutați de potențialul pe care voi îl aveți. Voi puteți să profitați din plin de această șansă, de acest nou început care vine pe planul ăsta
profesional, cu precădere pentru cei care poate căutau un job. Iar luna martie, cu acest cavaler de bâte care poate reprezenta zodii de foc, poate că unii dintre voi aveți un ascendent în berbec, leu sau săgetător, nu face altceva decât să aducă acea energie benefică în așa fel încât voi chiar să obțineți ceva, să aveți, să duceți la bun sfârșit un anumit plan legat poate de o recunoaștere profesională sau legat de un job. Din câte văd, energiile îmi vorbesc de lucruri pozitive, de găsirea unui job diferit, poate de ce făceai înainte, sau, nu știu, să fie un job care are legătură cu efortul fizic și nu neapărat mental. Dar, cum am mai spus, aveți potențialul unui as de bâte care cere să faci primul pas. Să ieși din această stare mai bine, lasă că le fac eu pe toate, le duc eu pe toate din N motive pe care fiecare și le spune în mintea lui. Cum de asemenea e posibil să dați un interviu, să mai fie încă cel puțin un candidat pentru un anumit post, care să știți că nu trebuie să-l tratați cu ușurință, da? De ce? Pentru că nu va da ușor înapoi și eu aș zice că chiar dacă își dorește același lucru ca și voi, eu aș spune că aceste schimbări sunt pozitive și majore în același timp. Cumva trebuie să profitați. Trebuie să profitați din plin pentru că aveți, cum am mai spus, resurse. Aveți foarte mult potențial. Și o idee foarte bună care vă va ajuta poate chiar în combaterea, să zicem, acestui alt pretendent la același post de care voi sunteți interesați. Sau la o avansare, de ce nu? Așa că profitați din plin de potențialul vostru. Mergem mai departe pe partea bănuților. Ia să vedem, dragii mei din Scorpion. Pe partea bănuților ți se cere strategie. În această lună ți se cere o strategie și o ușoară șiretenie, nu mai faceți lucrurile poate ca până acum. Luați-o cu ghilimelele de rigoare, vi se cere, provocarea pentru voi este ca aceea unui hoț care își planifică, care face un plan. Dom'le, vreau să obțin asta, atunci trebuie să fac așa, adică atenție pe detalii, pentru că șaptele de spade reprezintă cumva acea energie care, dacă nu va folosi un plan bine stabilit, dacă nu va folosi o anumită strategie, riscă să piardă sau riscă să fie implicată într-o situație în care nu e tocmai benefică. Așa că provocarea pentru voi este aceasta. Acum, pentru a face acest lucru avem un 10 de monede. Nu știu dacă vorbim de propria familie, de situația materială a propriei familii, care să te ajute oarecum, sau putem vorbi cu 10 ăsta de monede de o proprietate, de o moștenire, de ceva din trecut care are o valoare importantă și pe care voi ați putea cumva să o folosiți pentru a plana, pentru a rezolva o anumită situație financiară. Problema este alta. Avem un 5 de cupe. Și dacă vorbim de o anumită proprietate, de o anumită moștenire, indiferent că e un obiect, că e o clădire, că e o casă, că e un teren, indiferent ce, există totuși o durere internă, o durere sufletească, care într-un fel sau altul vă poate împiedica, sau dacă nu vă împiedică, cel puțin cinciul de cupe
vă cam blochează, aș putea să spun. Per general, așa, situația voastră financiară spune că nu o să fie nici prea mare, nici prea mică. Dar cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, se cere atenție, mai ales la anumite cheltuieli legate de copii sau de anumite, mare atenție, și de anumite hobby-uri care posibil să vă cam mănânce bănuții. De asemenea, aș mai zice că trebuie să fiți un pic mai atenți la capcane, la strategiile altora, da? Dacă nu le folosiți în beneficiul vostru, pentru că pot apărea mici înșelăciuni sau situații în care voi trebuie să fiți vigilenți. Este de fapt despre cumva a te gândi mult mai atent și a nu te lăsa practic păcălit. Că voi aveți resurse, cum am mai spus, poate există stabilitate materială, sunt resurse familiale, materiale, legate, cum am mai spus, poate de anumite proprietăți, dar trebuie să le folosiți atenți, să știți cum să le folosiți. Cum rezolv problema? Cinciul ăsta de cupe îmi spune că e posibil să aveți poate anumite pierderi, dar sunt temporare și regretul până la urmă este temporar. Cred că cel mai important este ideea de a privi totuși înainte și de a nu renunța la ideea că în permanență există oportunități care pot apărea în viața voastră, așa că nu trebuie să vă uitați doar la ce ați pierdut. Dar ideile, mesajele per general sunt cele pe care tocmai vi le-am spus și cred eu că martie aduce într-adevăr anumite provocări financiare pentru unii dintre voi, la care voi trebuie să fiți vigilenți, să fiți strategi și chiar dacă aveți și anumite resurse, totuși gestionați-le într-un mod cât mai bun pentru voi. Să vă concentrați pe ce aveți, nu neapărat pe pierderi, și numai în felul acesta veți ieși, ca să zic așa, învingători din aceste situații. Mergem mai departe, haideți să vedem pe parte de relație, de viață sentimentală. Cei care vă aflați într-un cuplu, provocarea pentru voi vine de la un 3 de monede. Un 3 de monede care îmi vorbește de proiecte, de viziuni în comun, în pereche. Vă doriți foarte mult sau dorința ar fi să mergeți ambii parteneri în aceeași direcție, să lucrați ca o echipă. Da? Și să vă, cum să spun eu, să vă cunoașteți valoarea reciproc și să o apreciați la nivel de reciprocitate. Că se poate face cu siguranță. Avem aici un 9 de monede care vine cu această energie de echilibru, un echilibru atât la exterior cât și la interior, care pe voi vă poate ajuta în relația voastră, o poate întări, vă puteți regăsi echilibru. Avem justiția, nu știu dacă zodia balanță spune ceva cuiva, poate să reprezinte partenerul sau să aibă legătură chiar cu voi, lună, Venus sau poate ascendent în balanță, dar justiția de la sfârșit de fapt îmi vorbește despre un moment tare bun în care relația se stabilizează, trece peste conflicte, trece peste probleme și poate merge cumva înainte, dar condiționată desigur de adevăr. Și dacă ați avut ceva conflicte, nu știu, anterioare, este o lună tare bună să regândiți profund, sincer și constructiv această relație. Pentru că există resurse și se poate. Iar dacă aveți vreun proiect în comun, nu știu, un plan, acest lucru se poate realiza, da? În această lună martie. Haideți să vedem cei singurei.
Cei singurei, dragii de ei, ia să vedem, burlăcei și burlăcițe, avem așa, provocarea voastră este un 6 de spade care vă îndeamnă să traversați o perioadă în care lucrurile nu au stat tocmai ok, cel puțin nu din punct de vedere sentimental, să încheiați oarecum această tranziție care nu a fost deloc ușoară pentru voi. Șasele de spade, de fapt, vorbește despre a ieși din rutină, da? A căuta iubirea poate în alte locuri, cu alte metode sau poate chiar a călători. De ce? Pentru că apare șansa, oportunitatea de a întâlni o energie matură, o energie care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, dar este cineva destul de pasional, destul de, cum să spun eu, înțelept, matur, și care va începe să-și construiască anumite sentimente de grijă, de protecție pentru voi. Iar acest lucru vă place. Toate aceste lucruri vor duce, avem judecata, vor duce la o înțelegere mult mai profundă asupra lucrurilor în viața voastră sentimentală. Va fi așa ca o trezire, că de fapt nimic nu este pierdut și că totul se transformă și că în sfârșit puteți să încheiați această perioadă pe care ați traversat-o tranzitorie și că viața de fapt nu e atât de neagră pe cât pare a fi. Este această trezire pe care o aduce judecata în această lună martie și eu aș spune că cumva e posibil ca această energie, poate nu pentru toată lumea, dar această energie să fie totuși cineva din trecut, care vine cu intenții reale de reîmpăcare, care vine cu intenții sincere de a relua ceva. Și chiar vă puteți aștepta să vină și cu, îți cer iertare, da? Să ceară iertare poate de la voi. Cum de asemenea și voi, la rândul vostru, să aveți acest sentiment de a vă ierta în primul și în primul rând pe voi. Așa că șanse sunt. Bun, haideți să vedem ce ne spun florile. Este prima lună de primăvară și cu această ocazie vă zic la mulți ani, doamnelor, domnișoarelor, cu ocazia mărțișorului, 1 martie, 8 martie, toate mămicile, bunicile, surorile, toate energiile feminine, la mulți ani și să vă țină Dumnezeu sănătoase, bucuroase, voioase și pline de energie, așa cum vă știu. Haideți să vedem, avem begonia, care cu ce vine? Cu răbdare. Și spune așa, rugăciunile tale au fost ascultate. Un mesaj atât de simplu, care chiar nu are nevoie de alte cuvinte, un mesaj simplu, dar elocvent, important și cu siguranță că mulți dintre voi știți la ce se referă. Haideți să vedem și mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Scorpion în luna martie. Ce mesaj are Universul pentru dragii mei din Scorpion în luna martie? Să vedem. Ce ne spune ea? Să vedem. A te compara cu ceilalți te va menține blocat într-un ciclu al vinii, da, a te simți vinovat și al rușinii. Și continui să te separi, să te separe pe tine de binecuvântările pe care ar trebui să le primești. Te face să te simți mic, mică, așa că trebuie să înțelegi că fiecare are propria călătorie și pentru și întotdeauna există căi nedezvăluite de către timpul divin.
ai răbdare, pentru că timpul tău va veni, va sosi. Și nu este întâmplător, eu v-am mai spus, eu nu cred în coincidențe și nici cu atât mai mult în tarot sau în cartomanție, nimic nu este întâmplător. Aici ne spune despre răbdare și aici ne spune și ne precizează de fapt de ce ar trebui să ai răbdare. Pentru că este oarecum greșit să faci comparații în modul în care tu te înjosești, în care tu te simți vinovat, în care tu simți, dar dacă n-am făcut destul, dar uite că celălalt a reușit sau uite că celălalt e fericit. Trebuie în primul și în primul rând să nu ne încărcăm de vină, să nu ne încărcăm de rușine, să ne acceptăm greșelile așa cum ne acceptăm și calitățile, să vedem că acele greșeli, acele experiențe brutale, poate din viețile noastre, au fost lecții de viață, din care noi a trebuit să învățăm. Să nu vă fie rușine, poate că poate nu aveți aceleași haine de firmă cum le au alții. Nu știm niciodată ce se află în spatele acestor lucruri strălucitoare și la ce trebuie să renunțe poate cealaltă persoană. Așa că păstrați-vă valorile voastre, acceptați-vă greșelile, învățați din ele și trebuie să înțeles un singur lucru important, că fiecare avem drumul nostru, avem poteca noastră pe care trebuie să mergem în această viață și, desigur, sunt nebănuite, sunt căile Domnului, da, cum spune credința, așa că timpul vostru va veni. Încă puțintică răbdare. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet că această lectură v-a adus ghidare, v-a adus un pic de claritate și poate o nouă viziune asupra vieții voastre. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră lectură, următoarea noastră întâlnire, nu uitați, dragii mei, sunteți suflete frumoase, așa că zburați înalt, lăsați iubirea, lăsați credința și pacea să vă ghideze, să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.